Muzică ca să danseze cai. Muzică pentru căluța asta, da. Eu ce frustrată, mare. Pentru vrăjitoare. Ai înțeles? Acum de ce aici nu sunt vrăjitoare niciodată? Da. Când vine o vrăjitoare, așa-i dă cu copița calul. Da, iubire. Și cu coada. Mihai. Garda trece pe aici. Urcă pe scara. Auzi, să văd cum urcă acolo. Uite acolo. Da, uite dincolo că ai. Da. Nu, da, zic, uită-te la ea, da? Să nu treacă pe sub sârme, că e tare. Să vadă ea mai de aproape. Ai văzut că vin? O să vedeți că urcă pe aici. Uite pe aici. Nu trebuie să ajungă la tun? Pe unde vrei să ajungă la tun? Urcă la tun. Deci pe acolo probabil că e o intrare. Maria! Și acum bă garda așa acolo. Hai că ne-a amintit de tot. Ăia de acolo ce-or face? Maria! Uite pe ceilalți. Uite, mai vin. Că vezi că au fiecare steagul lui. Și mai era un steag cu roșu. Și era și unul cu roșu. Sunt două acolo. A, uite, roșu e acolo la cai. Albastru, să vedem. Acolo, albastru și alb sunt acolo. Nu te lăsa pe sârmă. Sunt acolo. Te lăsa pe sârmă, doar are mare grădina. Andrei, să văd și masca. Unde merg de poarta aia?
Zi mersi. Păi, te învarză, stai să vezi până zi iar. Stai, lasă-l pe băiatul mai bine. Du-te-ți mai aici, că el e mai înalt. Starea drapelului municipiului Alba Iulia, oarbele spre înainte, prezentați onorul! Da, lângă tun. Uite pe ceilalți acolo. De acolo poate Gardă! Trece cearmele, repaus! Gardă de pune cearmele! De ce nu spune, tati? Tata, ai văzut spânzărătoarea? Uite. Și de E de la cap. Maria, ai văzut spânzărătoarea? Poarta aia. Poarta aia mai de acolo. Doamna Jenny, ați văzut spânzurătoarea? Am văzut spânzurătoarea Aghina. Steagurile, uitați-vă tocmai în fund, în stânga sunt niște steaguri. Uite oamenii pe care îi văd. Ține așa. Și să-mi dai voie să spun iar. Oh, scuzați-mă pe Ce ăla unde-i de partea? Acolo-l văd. Of. Stai un pic. Uite, are praf de la... Dă puntea. E de la care... Dragă, acum pregătesc muniție. Are cornul ăla. Cornul ăla care spune. Încărcați tunurile! Și trag de adevăratele ea? Da. Nu o ghilea. S-a plăcut că n-a băgat nicio ghilea. Cam doar așa. De nimic. Tunul încărcat! Trei încărcat! În onoarea drapelului municipiului Alba Iulia și a oaspeților cetății, o salvă cu fiecare tun, foc! Trage tunul! Atenție, nu vă speriați, da? Ține gurița deschisă. Vai, ce fain vădăm! Nu știu cum să fac în casă. Da, Unul era să-și hai că mai facem încă unul, nu vă speriați. A ieșit? A ieșit. Acum încă o dată, nu vă speriați. Bravo!